Salutare retro și bine v-am regăsit la un nou episod, băieții. În acest episod o să vă arăt toate setările mele, pentru că am văzut că în comentarii v-a fost interesant, plus o să vă arăt în ce mi-am transformat eu inventarul și de ce am făcut acest lucru. Dacă o să vă placă acest episod, nu uitați de like, subscribe și să vă abonați la canalul meu, pentru că asta mă ajută foarte mult. Iar acum haideți să vă arăt. Bam! Bine, ăsta este inventarul meu acum. Undeva cam 20k gold stau doar în stickere. Stickere de tot felul, cel mai multe le am pe astea cu pești. Și dacă uitați voi așa, sunt 5819 stickere pe shop. Când am cumpărat eu erau 8000 și acum deja sunt 5000 și ceva. Adică e foarte bine rezultatul și le-am cumpărat pentru ca să crească, pentru că bine știți că pe ele nu le poți lua de nicăieri mai mult, adică odată ce un player o zis că băi, ia să iau stickerele astea să le pun pe ceva, le-a luat și ele au dispărut. Nu mai poți să le mai refaci, nu mai poți să faci nimic cu ele. Ei bine, cam ce mai am eu pe aici? Mai am ăsta, deci da, un pe 350, încă un sticker acolo și acest AVM Boom, care vreau și eu să-l vând. Da. Cam ăsta este inventarul meu, nu este cine știe ce, apropo, 10k kills, frumos, drăguț și această chestie la fel în colecția noastră frumoasă și aceasta la fel. E bine, cam atât. Da, cam atât este inventarul. Acum pe joc să vedem ce se întâmplă. Bă, 0.90 știu, îs foarte slab, gen, e foarte slab. KD-ul a fost parcă 1.50 și am început eu să mă joc de pe tabletă și am stricat totul. Dar n-are importanță. O să continui de pe tabletă să mă joc. După care la Alias avem 1.15. Bă, un pic mai bine, dar tot e nașpa. Și cel mai bun Ranger, iar aici cel mai bun Champion. Dar odată ce am luat tableta în mână, deja o scăzut tot. Așa. După care aici avem 2.49. Bă, nu pot zic că e rău, e destul de ok. La Match History nu e nimic, cine știe ce, e ceva de genul, e mai mult, cred că am pierdut decât am câștigat, dar nu mai are asta nicio importanță. La comun statistic avem 576 de ceasuri, iar aici puteți vă uitați și voi. Și da, cam atât este aici. Acum, foarte mulți dintre voi vă interesează setările. Ei bine, aici totul este simplu. FPS counter, switch to pick up weapon, asta e gen când o iei din prima. Nu tot timpul te ajută, dar câteodată te cam ajută. Adică, da. Rusia țin, dar de obicei mă joc pe Western. Mă aplic. Așa. Aici, la everyone, pe toate le-am lăsat. Aici e simplu și frumos. Aici la video avem pe toate pe high. După cum puteți să vedeți și voi, 120 FPS-uri, toate cele. Aici avem așa, deci aici țintă așa și asta așa, pe care avem la sound cam așa, iar aici la customing. Joc 5 degete, adică este pentru tabletă mai mult, pe telefon nu voi putea să luați să jucați ca mine, dar vine ceva de genul bam, da, cred că se văd aici toate butoanele de care aveți nevoie, bam, așa, în fine, v-ați prins voi. Cam astea sunt toate setările și da, am făcut episodul ăsta strict pentru cei care au avut nevoie să vadă și să știe. Acolo avem FPS-urile care arată și bateria, doar că eu gen le-am pus așa ca să fie cum a fost înainte, dacă știți voi. Apăsăm pe Applic, Close și cam asta e tot. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați de like, subscribe, pentru că asta mă ajută foarte mult. Pentru cei care au avut foarte multe curiozități, deja v-am arătat totul. Și da, nu uitați, cât mai multe like-uri și vine și următorul episod. Așa că, baftă tuturor! Ceau ales!